Crezi că aici ai scris două limitate, corectează în puțin în spate. Dar nu îmi place nici termenul de limitată. Ai zice, le votăm pe ei, zice limitată la, nici n-ai zice limitată că nu vreau să fie limitată pornă. Hai să găsim un sinonim, zi un sinonim. Au capacitate, în privința administrării și conservării, zi mai departe. Administrării, conservării și, zici și tu, conservării și dispoziții. Nu dispoziție, administrarea conservării. Da, e bine și dispoziție bunurilor dobândite Asupra proprietății, stai așa, asupra proprietății comune, bunurilor proprietate comună și acum o băgăm și onorarii, nu? Și da? adu din unde e? Păi scrie proprietate comună, scrie mai departe. Proprietate comună dobândite din exercițiul profesiei. Și le enumerăm care sunt alea cu caracter principal, fără să le limităm la. Stai puțin, pe mine nu mă interesează, asta e clar, avem și de o lege, pe mine mă interesează să prindem onorariile, să nu mai fie excepțiile, că